Timp de mai multe decenii, clopotele bisericii de lemn stau încremenite, iar sfântul locaș de pe cea mai înaltă culme a satului Ciutești, Nisporeni, se află în stare avansată de degradare. Oamenii își doresc restaurarea monumentului care perpetuează memoria localității și care ar putea deveni un important punct de atracție pentru turiști. Ne-au condus spre Biserica de Lemn din Ciutești doi elevi din localitate. Ei ne-au oferit și primele informații despre acest locaș. Biserica s-a sfințit în anul 1802. Ați învățat ceva la lecțiile de istorie la școală despre acest locaș? La lecții de istorie, din păcate, nu. Este cea mai veche biserică din raionul Nisporeni. Este construită din lemn. Am vrea să aibă o nouă viață, să fie restaurată. Deoarece monumentele istorice din trecut trebuie păstrate și arătate la copiii noștri. Descoperim bisericuța de lemn și într-o pictură a lui Grigore Stamate, care a inițiat o campanie de reabilitare a monumentului. Biserica degradează, din păcate, ca să o restabilim, adică să o reparăm, nu avem resurse și plus la asta ea este în registrul monumentelor de istorie și arhitectură. Noi nu putem interveni, trebuie să vină să lucreze specialiști. Este una dintre cele valori mari din poate din Europa, pentru că este o biserică de lemn. E un lucru de mare importanță etnografică. Monument și de credință, fiindcă acolo este cimitirul. Parohul bisericii din piatră din Ciutești, Tudor Iamandei, și-a pierdut speranța că monumentul ar putea fi salvat. Tot anul vin și vin să uită, cum vin așa să duc și atât. E de armat, tăți, duși în pământ cu tăți.